Fraților, vă salut. Am intrat și eu un pic pe Facebook să văd niște postări, să văd ce au mai scris prietenii. Când colo mă trezesc, nenică, cu tot felul de tâmpenii, de reclame. Băi, m-au disperat ăștia cu bețe naș și uite cum îi bagă lui Boșorogul ăsta. Îi bagă o Andrea în limbă să-i scoată creierul ca la faraoni, să-l mumifice. Băi, m-au disperat ăștia. Deci, practic, o să vă arăt un video scurt în două mișcări. Îi blocăm să scăpăm de toate porcările, de toate tâmpenile obositoare, deci au devenit extraordinar de enervanți. Fiți atenți aici, foarte simplu. Vedem reclama aceasta, o vedeți și voi, asta cu bețele, băgalea și bețe în nas, cu tot cu vată. Deci, dăm click pe numele lor unde indică, de exemplu aici vedem un, nu știu ce asta, un centru medical. Bun. Și intrăm pe pagina lor. În pagina lor observați aici câteva opțiuni. Îmi place, mie nu-mi place deloc. Search, căutare, și aici avem un meniu ascuns, un meniu din 3 puncte, dăm click pe el și bineînțeles apare aceste opțiuni unde noi vom alege blochează pagina. Este exact ca și cum am bloca un utilizator. Foarte simplu, numai că majoritatea oamenilor nu știu că aceste reclame provin tot din niște conturi înregistrate pe Facebook, conturile unor companii care pot fi blocate la fel de bine ca și conturile unor utilizatori normali, a unor oameni ca mine, ca tine. Deci, blocăm pagina, confirmă blocarea, confirmă, foarte simplu, în două mișcări am scăpat de Euroclinic. În felul ăsta puteți scăpa de orice altă reclamă, de orice altă năsăbuință de asta care vă plictisește. Hai să ne mai uităm un pic pe aici, să vedem ce mai avem. Să vă mai dau un exemplu. Asta cu pisicile îmi place, asta și asta îmi place, da, cred că o să vă placă și vouă. Așa. Uite-o pe asta aici, Codberry, România. Eu n-am nimic împotriva programatorilor, pentru că și eu sunt programator. Hai să ne mai uităm, să vedem. Deci o reclamă de asta mai tâmpită așa. Wise. Uite-i pe ăștia care spun Wise. Vreți să sending money abroad? Vreți să trimiteți bani afară? Nu, frate, eu nu vreau să trimit bani afară, vreau să trimit bani la mine în buzunar. Ia să-i blocăm și pe ăștia. Deci, am intrat pe pagina lor. Intrăm aici în meniul rachetă. Frumos, blochează pagina și confirmăm. Și cu asta, fraților, am scăpat și de ăștia. Deci, în felul ăsta, vedeți, este foarte simplu să scăpați de tot felul de păduri de ăștia care vă ocupă timpul, spațiul și mintea cu tot felul de căcănării. Deci, ați învățat mișcarea, dați frumos bloc paginii respective care nu vă interesează. Uite-l aici pe Michael, are construit peste 30 de apartamente prin Willio sau Vilio. Hai să-i dăm și lui ăsta să scăpăm de el, că el are sărac cu atâtea apartamente, eu am numai unul și de-abia mă descurc. Deci, blochează pagina, confirmă și să fie sănătos, 100.000 de ani în spatele la apartament. Așa. Deci, în felul ăsta, fraților, puteți să scăpați de toate porcăriile astea, fără să vă mai deranjeze nimeni, nu o să vă mai apară niciodată. Din moment ce le-ați blocat pagina, ați scăpat de ei. Vă sărută fratele vostru, vă doresc o seară plăcută, numai bine, să auzim de bine. Vă mulțumesc mult de tot!